Hei, eu sunt Remu și bine v-am găsit la un nou joculeț pe canal. Acesta se numește Turbo Dismount și trebuie să faci mai mult dismount. Îți alegi o mapă și îți alegi o mașină, un vehicul. Eu iau motocicleta. Da? Și îți alegi caracter, ce vrei tu. Și spre obstacole. Deci, cred că este la șmecheră parte. Deci, punem un turbopad, un medium ramp. Și aici, un ready. Apăsăm cum vrem să o ia. Putem să conducem noi. Eu o iau de profesor și prindem puterile mai multe. Acum vedem. Hotel. Decor. Și da. Și poți schimba camera. Poți face fourth person. Și utilizez chestia asta. Da? Bine, schimbăm de eu vreau hirul ăsta. Și ne schimbăm și poziția. Putem să vedeți? Dar noi vom sta așa. Schimbăm camera pe first person. Să și mergem. Auto. Ăla așa nu avem. Mie îmi place. Dacă îmi place, nu uitați să lăsați un like, să văd și dacă vă place. Reglăm height. Turbo. Acest episod, eu am fost Rămus. Să vă placă, nu uitați să dați un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!